Astăzi, în cadrul videoclipului De ce voi vinde perechea valutară AUD-JPY, teoria rafinată a valului lui Elliot Moraevo, voi analiza perechea valutară dolar australian versus yen japonez sau pe scurt AUD-JPY, disponibilă în secțiunea pieței monetare Forex pentru tranzacționarea în marjă la majoritatea brokerilor de retail din România și din străinătate, iar la sfârșit vă voi prezenta nu una, ci două tranzacții, o tranzacție conservatoare și o tranzacție agresivă. Tranzacția conservatoare presupune mai multă siguranță în tranzacționare, pe când cea agresivă este mai riscantă, dar nu inconștientă, o tranzacție FOMO dacă vreți, dar bineînțeles ținând cont de niște reguli stricte de tranzacționare, având stop loss și take profit și zonă de management. Analiza valurilor conform teoriei rafinate a valului lui Elliot pe AUD-JPY. Perechea valutară AUD-JPY, conform teoriei rafinate a valului lui Elliot, se află la finalul unei corecții de tip triunghi ABCDE. Momentan, corecția începută în data de 21 octombrie 2021 se află în valul C colorat în verde al valului D al triunghiului, colorat în albastru turcoaz, urmând ca prețul perechii valutare să mai cadă pentru ultima dată sub valoarea de 82,995, înregistrând un minim de la care probabil prețul nu se va mai întoarce o vreme considerabilă, după ce structura se va fi fost terminată. Aveți în imagine graficul cu toată structura valurilor lui Elliot, cu toate subdiviziunile, ca să înțelegeți, dacă sunteți mai nou pe acest canal, de unde tot acest trasaj Elliot. Cu cât grosimea valurilor este mai mare, cu atât gradul acelor valuri este mai mare. Poate vă întrebați de ce nu este o structură complexă WXYZ, însă uitându-mă la agresivitatea valurilor A și C colorate cu albastru, sunt mult prea agresive ca să aibă o structură complexă. Strategia de tranzacționare a perechii valutare AUD-JPY. Tranzacția conservatoare. Sell stop de la valoarea de 83,24, take profit la nivelul de 82,68, stop loss la valoarea de 83,359. Tranzacția agresivă. Sell limit sau sell stop în jurul valorii curente de 83,3, stop loss la nivelul de 83,64 și take profit la nivelul de 82,682. Money managementul tranzacțiilor. În momentul când prețul va fi fost atins nivelul de 82,995, ambelor tranzacții li se va fi fost modificat stop loss-ul la nivelul de intrare al fiecăruia, eliminând total riscul tranzacțiilor. Dacă v-a plăcut această analiză grafică, dați like, share și subscribe. Dacă doriți să participați activ la sondajele ce stabilesc ce asset-uri să fie analizate în viitoarele videoclipuri, accesați grupul Moraevo, link în descriere. Iar dacă nu sunteți siguri pe tranzacțiile dumneavoastră și considerați că aveți nevoie de un sprijin cu privire la acest fapt, aveți adresa de mail în descrierea acestui clip. O zi bună în continuare și mulțumesc de vizionare!